Casa Județeană de Asigurări de Sănătate Timiș vine cu o serie de precizări pentru asigurați. Potrivit reprezentanților instituției, persoanele aflate în concediu fără plată și persoanele salariate care își întrerup activitatea pentru a intra în concediu și indemnizație pentru creșterea copilului până la vârsta de 2 sau 3 ani în cazul copilului cu handicap, nu datorează contribuție de asigurări sociale de sănătate, fiind raportată de angajator prin declarația 112. De asemenea, pentru că există foarte multe cazuri în care angajatorii omit să completeze caseta cu data intrării în categoria de asigurat, reprezentanții Casei Județene Timiș precizează că în momentul în care o persoană revine la lucru dintr-o suspendare, concediu fără plată sau de creștere a copilului, angajatorul va completa pe declarația 112 în caseta principală data la care această persoană și-a reluat activitatea la locul de muncă și nu data inițială a angajării.